Salutare lume și bine v-am regăsit pe Gamer Romania, că astăzi vreau să filmez un survival împreună cu un coleg pe nume Laurențiu. Spune salut, Laurențiu. Salut. Așa. El este de... Ai intrat pe server? Da. Este serverul. Păi, hai să mergem. Ok, stai să-mi dau F11 să What fie the full fuck? screen. Aș vrea să fie... Să veniți și voi pe server, IP-ul vi las în descriere. Poate ne întâlnim aici. Da. Haide. Haide. Copaci. Mine mă cheamă Vlad Phoenix, am un skin de panda, e Crăciun, dacă mă întrebați. Ei, eu n-am OP și nu pot sparge. Hai mai în față. Bine. Aici, dacă te întrebi de ce ciupercile așa, eu le-am... Nu, tu le spart. Da. Dar ciupercile în biomul ăsta apar. Știu. Te lovește un pui de zombie. Oi. Ai scos sânge din el, săracul. Au. Scuze. Dita mai copac, păci. Bă, dar oare cum se numește biomul ăsta din 1.7.2? Nu știu, stai să-ți văd ceva.